Salutare tuturor! Vreau să vă prezint iepurașii cei dețin. Albastru vine și neozelandez. Aici mai am și ceva Transilvania Neo, cap de leu. Aici avem un mascul de aprilie. Un mascul bun, o să-l scop pe masă. Ăsta e masculașul. E un mascul foarte bun. E bine îndesat. Aici avem femeia adusă din Slovacia cu 5 pui. Nu-i voie. Femeia destul de bună și ea. Pui au aproximativ 3 săptămâni. Cam așa. Aici sus avem o femeie de aprilie. De anul trecut. Nu, o să fie un pic mai agresivă. Sper să fete. Văd că și-o cărat aici și-o făcut ceva cuib. Nu-i voi. Nu-i voi. Aici avem o femeie de februarie, care văd că a prins monta. Am mai avut un cuib în ianuarie, numai că nu i-a ținut. Au fost frigurile alea, au înghețat. Așa a fost să fie. Atunci tot mi-a murit ce a fost. Femele foarte masivă. Nu o scos, să nu o stresez. Sus avem o femeie de mai de anul trecut, care are 4 pui. A fost perecheată cu bascul de 2018. O să o scot imediat. Aici ați pui. Sunt foarte, foarte frumoși. Mărișor pentru 9 zile, 10 zile cât au. Aici avem 2 masculi de neozelandez de anul trecut. În jur de 6 luni. Nu a reușit să-i despargă, nu am cuști. Nu s-au bătut, nu se bat. Frumos, disponibil pentru cine vrea. Aici mai avem un mascul de februarie, de anul trecut, de neo, foarte bun. Masiv pe corp. Nu-i mai scot că sunt răcit și mă duc în casă imediat. Aici avem femeia de 2019. Un pui de aproximativ 2 luni și o zi. Două, nu mai știu. Sunt foarte frumoși pui, 3 femele și un mascul. 3 sau chiar pe toți o să-i optez la matcă. Frumoși. Aici avem masculul de 2018. Un mascul foarte căpos. Bun pe corp. Din ăsta am aia 4 pui de sus și vi-am arătat. Îl las pentru reproducție. O să mai scot și în toamnă câțiva pui. Îl bag la loc și vă arăt ce mai am. Aici avem un iepure pitic, rasă pură. Azi ar trebui să puie, să facă pui. Să sperăm că o prins. Ăsta îl țin așa de companie mai mult. Foarte frumos. Ja? Aici avem o femeie de neo. Vârstă tot așa de 6-7 luni. Frumoasă și ea, am băgat-o la montă. Să pot să prind încă un cuib. Aici am o femeie cu câțiva puișori, 3. Au fost 4, dar unul murit. Au fost scos din cuib, nu știu. Asta e. Sunt alăptați, nu mai umblu că e agitată când umblu. Sunt frumoși alăptați de 5 zile. Aici avem un mascul scos anul trecut prin septembrie sau la sfârșitul august, nu mai știu. Un mascul foarte frumos, oprit la matcă. Sper să dea ceva bun. Super nervos.
Aici avem sora femeie cu 4 pui și are pui, tot 4, foarte, foarte frumoși. Am împerecheat-o cu masculul de aprilie. Masculul provine de la Zavopal. Mascul frumos. Are lapte femeia, sunt foarte alăptați puii. Nu am ușit să-i arăt, nu mai stresez. Aici am un iepure cabeleu. Ăștia țin așa mai mult de companie, de plictiseală. Aici am tot o femeie cu câțiva puiuți. Nu o mai stresez. Aici am masculul de 2019. Un mascul foarte, foarte căpos. Un mascul din el am aia 3 pui. Super masculul. Are 5,2 kg. Un exemplar deosebit.